Bună ziua și bine ați găsit la un episod. Astăzi mă jucat Schedule 1. Am vrut de ceva timp, n-a apărut de foarte mult joc, am vrut de ceva timp să fac o serie cu el. Și am zis, bă frate, au scos un update ieri. Pare că încă e în dezvoltare jocul și totuși e destul de popular. Hai să-l încercăm și noi. Așa că hai să-i dăm pe New Game. Să începem asta. Specify a name for your organization. Ce nume să băgăm? ISIS. Voi da skip la prolog. Am jucat puțin jocul înainte. Prologul nu e foarte interesant. O să vedeți introducerea. O să vă explice totul acolo. Nu are rost, adică pierd niște timp degeaba. Așa. Sper să vă placă. Dacă vă place, lăsați un like, un subscribe. Deci, pe scurt, suntem un dealer de droguri. Unchiul nostru a fost arestat. A trebuit să fugim din acel orășel. A mers într-un oraș mai mare, unde aparent unchiul lui lucra înainte. Și trebuie să ne apucăm să facem bani. Suntem cu o rulotă. Și o să vedeți mai încolo. Povestea nu e cea mai cea. E meh povestea. Da, să vedem, poate o să mai schimbe chestii. Schedule 1 se numește jocul. Hai să-i dăm bice. Bun. Next. Așa. Goatee. Cam așa. Șmecherie, pupil dilatation. The fuck, noi lăsăm albi. Cam așa. Mai eu? N-avem mai eu. Așa. Jorts. Negri. Lasă așa gri. Sandale. Sandale maro. Perfect. Arăt exact ca o persoană care ar vinde droguri în masă. Hai să vindem, să udăm și noi aceste floricele. E gol asta. Bun. Hai să... Sunt ce e pe telefon aici. Da, deci ăsta e unchiul nostru care a fost băgat la pușcărie. A fost ori așa, prizon așa, să mergem să găsim un telefon din ăla public. Să vedem dacă e unul pe aici. Uite unul aici. Așa, good to hear your voice. Da, deci ăsta e băgat în pârnaie, așteaptă să vină procesul. Așa, până să mute în orașul la mic, a trăit aici în Highland Point. Că nu e cel mai frumos oraș, dar avem oportunitatea de a face bani. Așa, are niște bani pe aici, nu sunt foarte mulți, dar destul să începem și noi activitatea. Așa, astea sunt locațiile, bun. Hai să mergem să colectăm plantele alea înainte.
Oanes, povestea nu e foarte wow. O să înțelegeți imediat de ce iau astea. Nu, pe astea le las, le împachetez. Le împachetez pe astea. Ca să am să vând, momentan. Mamă, ce bou sunt să-mi bat pula. Hai până la magazin. Doamne, cât de idiot pot să fiu cu aia. Am aruncat trimmerul și încă n-am terminat. Bă, veri, e prost pot să fiu câteodată. E că vreau să văd... Au deschis magazinul. Nu-i de... Deci am înțeles că o să fie un magazin nou, dar vă nu văd să fi făcut update-ul. În fine. Nu mi-a dat nimic, în fine. O vere m-a pus ca dracu. Așa. Mai am ceva de luat? Nu mai am nimic. Să mergem să luăm banii. Ia, mai vreau să văd ceva. Nici asta nu-i deschis, bro, what the fuck? Faceți mă urâților. Da, da, te uiți degeaba la mine. Băga mea și pula. Mă cam speriai. Da, deci asta se întâmpla, o să vedeți acum, deci pe scurt e un clan, un cartel care ne-a aruncat dubița mea server în aer. Hai să vorbim cu domnul Nelson.
Așa. Benzi's Family, ai căcat. Hotel, mergem la motel să luăm așa și după aia să cumpărăm alea. Da, trebuie să mă uit că nu înțeleg de ce nu e update-ul. Făcut ia să-i sunt la haininițel. Nu, nici hainele nu le-au adăugat. Dar e clar că dacă n-au deschis magazinele alea. E tot cu drag ne luăm. După aia una, două. Dăm aici. Discard. Bun, cât dracu costa skateboard-ul ăla cel mai ieftin? Da, am go. Una, două. Și asta. Aha, să putem să luăm mai mult. Nu ajunge. Așa, mai înăuntru, să vărsăm astea. Uite aici payphone-ul, Wheatseed, trebuie să vorbim cu supplierul. Două minute. Între timp... Hai să mai ne găsim clienți. Ia dracu ce să uitau la mine, futu-fă în gură să o fut. Ne pot să putem să-l pun aici, la... Lasă acum. Dă-o în copul ăsta. Dracu, să avem mai multă lumină. Nu știu că în astea poți să te ascunzi dacă te fugărește poliția, bam. Ce am mai văzut și eu pe TikTok. Să vedem unde ne dă ăsta de drop. Hai, eu am jucat așa puțin jocul, dar n-am prea făcut mare lucru. Mi se pare că e și angajatul ăla aici. Aia, să suși pula. Hai să mergem să luăm băta. Dă jos. Hai să spargem niște din alea de sucru de asta. Mai găsim. Trebuie să cumperi. Hai să suși pula și tu. Behind the grocery store. Ok. Puțin cam departe, dar hai. Aia că de la mine.
Ia dracu, aici e el. 4 senițe. Hai la... O să facem un episod mai scurt azi. Nu o să-l facem foarte lung. Dacă vă place, lăsați un like. Asta știu dacă fac în continuare. O dată, bam, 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 bam. De 2 ori. Bam, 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 bam. Plem asta. Product for sale. Asta nu dă nimic. Tot osul ăsta în gură să scutea. Uite mă, ăsta îmi face mie în ciudă. Hai da mă dracu, nu mai sună nimeni. Hai să las asta acasă. Bam. Hai da mă, nu sună nimeni. Să sugi pula dacă nu vrei. Mă să spargem urile ăsta, nu pot. Balerina Cappuccina. Tung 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 sahur. Sau tralalelo tralala. Nu. Crocodilo, bombardilo crocodilo. În fine, văd că nu vrea să sune nimeni. Așa că vom închide aici episodul și voi merge să dacă pot să rezolv cu problema cu update-ul. Eu am fost Talibanu, dacă v-a plăcut lăsați un like. Eu am fost Talibanu, ne vedem data viitoare. Vă pup la buzunar.